Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bine ați venit la emisiunea Alternative. Ați făcut vreodată achiziții publice? Sigur că da. În fiecare zi intrați la magazin și alegeți ceva mai bun și mai ieftin. Astăzi însă vom vorbi despre achizițiile publice, cele care se fac la primărie sau la instituțiile de stat. Invitații emisiunii de astăzi sunt Gheorghe Răileanu, primar de Cimișlia, domnul Ion Ciumeică, redactorul gazetei Ziarul de Sud și invitații din studioul central, doamna Angela Pascaru, membra Curții de Conturi din Republica Moldova, și Viorel Chivriga, expert al Institutului de Dezvoltare și Inițiative Sociale, IDIS Viitorul. Banii publici. Ce sunt banii publici? Nu sunt banii, să spunem, a primarului, nu sunt a prim-ministrului, sunt banii noștri care îi plătim sub formă de taxe și impozite fiecare din noi. Cum se cheltuie? Și dacă se cheltuie intransparent, se fură sau nu cunoaștem soarta lor, ce trebuie să facem? Propun să urmărim un reportaj realizat la temă de colegii noștri din Șoldănești. Strada Prieteniei din orașul Șoldănești neprietenoasă cu șoferii. Chiar dacă sute de mii de lei au fost cheltuite pentru reparația lui, drumul este numai gropi, apă și noroi. Potrivit specialiștilor de la Consiliul Raional Șoldănești, strada Prieteniei a fost reparată din fondul rutier de stat. Drumul urma să fie acoperit cu asfalt. Drumarii spun că lucrările aici ar fi costat minimum 750.000 de lei. Din cauza deficitului financiar s-a decis acoperirea carosabilului cu prundiș. La anul 2013 trebuie 750.000 din fond rutier raional, dar fiindcă nu era resurse financiare și trebuie să fie acoperire din mixtură asfaltică, s-a hotărât la ședința Consiliului să fie numai din varianta albă, cu varianta albă, îmbrăcăminte, 230-280.000. Actualmente, sectorul de drum este un adevărat calvar pentru șoferi. Aceștia se revoltă că impozitul rutier sporește de la un an la altul. Transportatorii nu au parte de drumuri bune. Cum este de circulat pe această stradă? Foarte rău. De ce? Drumul e foarte rău. După zăpadă, deopște nu echip de... Firești de o groapă și dai în alta. Spuneți, cum este de circulat pe strada respectivă? Cu așa profil zboară roțele. E foarte strașnic. Noi, în general, de la Chișinău venim, dar... Adică în așa drumuri cam sunt mai rare, dar cam Șoldănești este. La primăria orașului Șoldănești ne-au confirmat că drumurile din localitate sunt într-o stare deplorabilă. Din lipsa de bani, însă, administrația publică locală nu reușește să le repare capital. Reieșind din situația creată, se recurge doar la cârpitul gropilor. În opinia oamenilor, procedura în cauză nu este cea mai reușită. Banii se cheltuie mulți, dar drumurile nu devin mai bune. De ce se întâmplă astfel, domnule Ciumeică, ca banii publici să fie cheltuiți ineficient? În opinia mea, cauze ar fi mai multe. Nu s-a spus în reportaj, dar noi trebuie să recunoaștem că de multe ori banii din fondul rutier sunt folosiți pentru acoperirea altor cheltuieli, inclusiv și la plătirea salariilor. Noi trebuie odată și odată să ne dezicem de faptul că cârpim numai. O cârpeală niciodată nu este un lucru bun. În cazul când din 750.000, precum am auzit din reportaj, s-au utilizat sau alocat numai 250, evident că nu poate o stradă fi asfaltată cu această sumă. Dar și cârpeala aceasta nu întotdeauna e cea mai bună soluție, în opinia mea. Mai bine să facem mai puțin, un segment mai puțin, dar mai calitativ. Ce greșeli mai frecvente ați observat dumneavoastră în achizițiile publice, monitorizând acest proces din partea societății civile? Da, vreau să vă spun că Asociația pentru Guvernare Eficientă și Responsabilă din Republica Moldova implementează în țara noastră un proiect prin care
în 10 localități din Republica Moldova sunt monitorizate achizițiile publice, inclusiv Gazeta de Sud și Fundația Culturală Mihai Eminescu monitorizează achizițiile publice de la Primăria orașului și de la Consiliul Raional. Și aici greșeli și lacune sunt mai multe, eu m-aș opri numai la 2 dintre ele. Transparența insuficientă a desfășurării acestor procese și lipsa, din păcate, lipsa unor specialiști calificați în acest domeniu. La Consiliul Raional, spre exemplu, de mai multă vreme acest post este vacant și o persoană din altă funcție îndeplinește funcțiile de coordonare a achizițiilor publice. Domnule Răileanu, spuneți-mi, vă rog, cât de des se întâmplă ca rezultatul să nu fie cel scontat în urma achizițiilor publice? Se întâmplă destul de des și cred că una din problemele foarte importante din domeniul achizițiilor publice este consecutivitatea procedurii, adică oportunitatea a ceea ce dorești să faci, caietul de sarcini și foarte important selectarea antreprenorului, care aici este important transparența, dar și pe cine reușești să-l contractezi. În ziua de astăzi sunt foarte mulți antreprenori care doresc să obțină un contract, nu sunt în stare să realizeze aceste lucrări. Iată, eu cred că pentru primar, anume de poziția mea de primar, acesta este cel mai mare pericol, că poți să găsești și bani, să faci totul și la urmă să fii contractat o firmă care nu are experiență suficientă, nu are specialiști și nu va face treabă, dar poate chiar este și rău intenționată, că am întâlnit și așa firme care au contractat, au primit avansul și pe urmă n-au mai făcut nimic. Da, dar cât de greu este să respectați aceste reguli în achiziții? Procedura de achiziție este foarte birocratizată. Vizita mea cu o delegație formată de domnul Chivriga, domnul Viorel Chivriga, expert la EDIS Viitorul, m-a convins că nu avem încotro, trebuie să respectăm procedurile care sunt deja elaborate în Uniunea Europeană, sunt dezvoltate, eu știu, însușite și la nivelul României. Am fost în București și am văzut. Nu avem încotro, trebuie să respectăm tot acest complex, care este destul de greu. Într-adevăr e complex, dar nu avem alte soluții. Și iată, toată birocrația asta ne mulțumește, căutăm alte căi mai operative. Da. Să vedem ce ne spune și experții de la Chișinău. S-a spus de domnul Chivriga. Domnule Chivriga, ce facem? Un pas facem spre Europa și unul spre Asia, potrivit Institutului EDIS Viitorul, pe care îl reprezentați. Deci, la capitolul achiziției publice, suntem mai rău decât Kârgâzstan și Tajikistan. Deci, de ce atât de ineficient și netransparent se fac achizițiile publice în Moldova? În primul rând, trebuie să fim conștienți că locul Republicii Moldova este acolo unde sunt toate țările moderne și unde există niște tendințe spre performanță, inclusiv în domeniul achizițiilor publice. În Republica Moldova, de fapt, noi cam batem pasul pe loc. Considerăm că, aprobând o lege nouă achizițiilor publice, deja am făcut un salt enorm spre o îmbunătățire a sistemului. Situația e complet diferită. Chiar și în România, în Camera Deputaților, în prezent este un pachet legislativ din 4 legi care sunt conforme cu noile reglementări europene, dar care au riscat un tărăboi imens. Și lucrul ăsta arată că există interese și la București, și în Republica Moldova, la Chișinău, și la Cimișlia, și în Kârgâzstan sau Kazahstan. Dar pentru a avea un sistem de achiziții publice performant, în primul rând trebuie să depășim tot cercul unde sunt vicii enorme, unde există interese economice și în foarte multe cazuri ele prevalează și aduc niște schimbări dăunătoare în ceea ce privește utilizarea banilor publici, mai ales într-o țară săracă cum este Republica Moldova. Nu în ultimul rând este necesar nu numai de a informa
autoritățile contractante, operatorii economici, privitor drepturile, privitor la responsabilitățile pe care le au ei, dar de a-i ține alături anume de expertiza, de transferul de experiență din afara țării, preponderent din vest. În altă ordine de idei, trebuie de asigurat un acces tuturor operatorilor economici care sunt interesați de acest proces, că de altfel o să avem probleme foarte mari legate de concurență. 2. Nu vom avea servicii, nu vom avea lucrări, nu vom avea bunuri de calitate mare, înaltă și să știți că atunci nu vom soluționa nicio problemă cu care se confruntă Republica Moldova. Fie ea legată de infrastructură, de servicii sau de dezvoltare economică a localităților din țară. Doamna Pascaru, spuneți-ne, vă rog, în ce domenii sunt cele mai mari încălcări la achizițiile publice în Republica Moldova? Vă mulțumesc frumos pentru întrebare. Bună seara! Poate că nu e atât de corect în ce domenii. Domeniile cele mai importante sunt infrastructura, reparațiile capitale, construcțiile, prestarea de servicii, procurarea de echipamente. Dar dacă să vorbim despre domeniul achizițiilor publice, acesta este un domeniu foarte vast, este un domeniu care este reglementat de un cadru legal, după cum s-a menționat, și un cadru normativ foarte, foarte voluminos, care este destul de dificil pentru a fi difuzat, asimilat, pentru a fi pus corect în aplicare. Nici Agenția Achiziții Publice, care are sarcina de a instrui și de a transmite aceste practici către toți membrii grupurilor de lucru, către toate autoritățile contractante, nu reușește să-și îndeplinească suficient această sarcină. Nu este o evidență a grupurilor de lucru, a persoanelor implicate. Dacă să vorbim de grupurile de lucru în cadrul autorităților contractante, acestea sunt factorii principalii actori în cadrul acestui proces, cu toate că actorii în cadrul procesului de achiziții publice sunt mult mai mulți, nu se referă la, nu ne oprim numai la acea autoritate contractantă sau la operatorul economic sau la Agenția Achiziții Publice. Fiecare are sarcina sa, fiecare are atribuția sa și la fiecare etapă din acele 3 etape ale procesului de achiziții publice urmează să intervină și să respecte acele proceduri. Dar pentru a le respecta, corect s-a menționat, ele trebuie aduse la cunoștință, trebuie aceste persoane instruite, trebuie să cunoască cum se respecte aceste proceduri. Eu recent am auzit chiar așa o expresie că achizițiile publice sunt un domeniu în care în limitele legale se pot admite foarte multe reguli, chiar și fraude. Deci se primește că în limitele legii banii publici se duc în buzunarele private. Dar aici trebuie pentru a obține o corectitudine în acest proces, este necesară o implicare din partea tuturor actorilor care participă la acest proces. Sumele care sunt utilizate anual pentru achiziții publice din bugetul țării sunt destul de semnificative. Dacă să ne referim în procente, undeva în jur de 9-10% anual din produsul intern brut, ceea ce reprezintă între 9-10 miliarde de lei. Neregulile constatate de către Curtea de Conturi în acest domeniu, cu părere de rău, de la fiecare an, de la an cresc. Și chiar ultimii 2 ani au ajuns la 700 de milioane, 800 de milioane. Dar aici ar fi foarte important să spunem ce este cu aceste nereguli. Aceasta nu înseamnă că banii au fost furați sau sustrași sau ei nu au fost utilizați cu respectarea procedurilor. Activitatea de audit este o activitate post factum și sarcina Curții de Conturi este de a verifica cum funcționează procesul, dacă sunt respectate acele proceduri și de a veni cu recomandări, cu
careva soluții pentru a depăși situațiile respective și atunci să nu mai apară întrebări care domenii sunt mai vulnerabile. Da, domenii vulnerabile sunt multe, dar și aici nu putem compara. Deci unele instituții publice utilizează câte 6 milioane de lei anual, dar alte instituții publice ajung până la 1 miliard de ani, miliard de lei anual utilizați prin procesul de achiziții publice. Deci este foarte mult de discutat la acest capitol. La sfârșitul anului trecut, raionul Cimișlia a fost audiat la Curtea de Conturi a Republicii Moldova privind gestionarea banilor publice, a patrimoniului public și a achizițiilor publice. S-a constatat mai multe nereguli, inclusiv 3,7 milioane lei nereguli în achiziții publice pe raionul Cimișlia. Să urmărim în continuare un reportaj de la Media TV Cimișlia la acest subiect. La sfârșitul anului 2015, Curtea de Conturi a Republicii Moldova a verificat legalitatea achizițiilor publice din raionul Cimișlia pe perioada ultimilor 3 ani. Concluziile au fost dure: administrare ineficientă a patrimoniului public local, nereguli grave în organizarea și desfășurarea achizițiilor publice, control ineficient al valorificării banilor publici. Neregulile admise în domeniul achizițiilor publice au însumat 3,7 milioane lei. Contrar prevederilor cadrului legal, 4 AD de nivel 1 și aparatul președintelui raionului nu au elaborat planuri trimestriale de achiziție, 4 APL de nivel 1 nu au înregistrat ofertele depuse de operatorii economici participanți la concursul prin cererea ofertelor de prețuri. Raportorul a venit și cu unele exemple concrete când abaterile de la normele de achiziții publice conduc la urmări nedorite, contrar așteptărilor. În satul Bătâr, de exemplu, agentul economic selectat prin concurs a instalat un turn de apă care peste câteva săptămâni s-a prăbușit. Alt agent economic din satul Gura Galbenei a valorificat banii obținuți prin achiziții publice destinați alimentării copiilor doar în proporție de 66%. În orașul Cimișlia, trotuarele de pe strada Mihai Eminescu, amenajate de asemenea din bani publici, sunt incomode. Mai rău încă te închezi, mai rău de mers, nu să... Dar cum trebuia să fie ele așa, după care... Mai jos, ia ca aici să nu și... Hai că de ești tineri mai sar, mai dar unul bătrân să meargă cam ridică la 2 metri chișorul și dă-l în jos, iar tot așa sai. Nu, dar deodată eu am văzut că nu fac ea. Le-o fac cam la fugă, dar nu știu de ce așa la soselete așa. Sunt cam incomode pentru cărcioare, pentru copii. Chiar și incomode. Da? Și pentru matori nu mai fi. Că nici nu-ți păstrează curate încălțăminte dacă mergi pe locuri. Copilul merge, adică în braț la tătic, dar noi mergem cu cărciorul, adică gol. Din cauza trotuarilor făcute incorect și nu sunt comode. Trotuarul din scuarul copilăriei din Cimișlia se prăbușește chiar după prima iarnă. În mai multe locuri s-au format denivelări. Sigur, se repare să facă din nou. Locurile măcar unde e stricat, că nu tot e stricat. Cu părere de rău, agentul economic care a executat lucrările s-a bancrotizat. Cred că a trecut prin procesul de insolvabilitate, acum este atacat în judecată din cineva. O să vedem care va fi, dar cu părere de rău, acestea sunt consecințele sistemului defectuos de petrecerea achizițiilor publice. Autoritățile locale recunosc că sunt admise nereguli în achizițiile publice, dar menționează că multe din ele sunt motivate de imperfecțiunea legii, care a funcționat până în prezent. Administrația centrală este de părere că neregulile în achizițiile publice sunt din motivul neglijenței administrației locale. Orientați-vă la bine, treziți-vă oameni buni și nu lucrați cu 22 de sate la dumneavoastră în raion prin telefon. Iată, tot ce ați spus dumneavoastră ați criticat. N-avem economie, n-avem cadre. Abaterile admise în domeniul achizițiilor publice în raionul Cimișlia, depistate de către Curtea de Conturi, vor deveni obiectul discuției în cadrul ședinței ordinare a Consiliului Raional Cimișlia, preconizat pentru luna martie 2016. Au fost comise niște greșeli, putem să le numim cât și mecanici, poate chiar și pe alocuri, poate au fost scăpate din vizor. Pe viitor, eu țin să menționez că vom ține cont și vom merge stringent pe calitatea lucrărilor,
Astfel, din mai se modifică și legea, care sperăm că odată cu modificarea legii în domeniul achizițiilor publice ne va fi și nouă mai ușor să monitorizăm toate acestea. Legea privind achizițiile publice a fost modificată prin legea Parlamentului Republicii Moldova, numărul 131 din 3 iulie 2015. La inițiativa autorităților locale s-a propus de a majora pragul minim de achiziții de la 40-50.000 lei la 150-200.000 lei. Parlamentul a luat în considerare parțial propunerile autorităților locale și a aprobat pragul minim de achiziții de 80-100.000 lei. Data intrării în vigoare a modificărilor începe cu 1 mai 2016. Domnule Răileanu, ce s-a schimbat după acest control al Curții de Conturi, să spunem, în primăria Cimișlia? Aș putea menționa că permanent lucrăm asupra perfecționării modalității de achiziții publice, conjugării eforturilor din partea mai multor specialiști, care și tot timpul trebuie să fie implicat și specialistul pentru întrebări comunale care face caietul de sarcini, specialistul planificare planifică banii, specialistul achiziții publice execută procedurile, toate are grijă până la contract, casierul răspunde de transferurile și iată încercăm să facem regulă, să asigurăm transparența procesului decizional. Avem așa o intenție, iată, după întoarcerea de la București, chiar am dat sarcină ca să trecem de la vorbe la fapte, adică să punem pe pagina electronică a orașului tot pachetul la toate achizițiile, dar specialiștii imediat mi-au ripostat că imediat supraîncărcăm această pagină, nu avea capacitatea de a reține în memorie atâta informație. În privința trotuarilor care le-ați văzut aici, a fost un exemplu clasic de achiziții publice. Finanțarea a fost prin Fondul de Investiții Sociale din Moldova. Ei au anunțat concursul, noi am participat la concurs, am determinat un câștigător, dumnealor ne l-au anulat că n-a fost bun. A doilea, nu cunoșteam de unde a apărut, el acesta a fost aprobat, până la urmă s-a bancrotizat, din pricini care s-a bancrotizat, nu mai putea realiza lucrările. Trotuarul despre care merge vorba, care a fost arătat, a fost executat din banii ceia de un subantreprenor local care s-a învățat numai ca să salvăm o parte din bani. Așa am convenit cu Consiliul, că uite, mergem la chestia asta, conștient, ca apoi, având în viitor niște posibilități, să corectăm acest trotuar care are, într-adevăr, de nivelări. Da. Și sper că anul ăsta poate reușim să corectăm lucrul în scoarul copilăriei și pe acest trotuar. Da. Domnule Ciubei, că unde a dispărut cetățeanul în cazul de față, locuitorul orașului Cimișlia? Din păcate vreau să vă spun că cetățeanul nici nu a fost atras în acest proces de achiziții publice datorită faptului că actuala redacție a legii privind achizițiile publice nu prevede că ședințele grupului de lucru privind achizițiile publice sunt ședințe publice. Și, într-un fel, cetățeanul nici nu prea are dreptul să asiste la asemenea ședințe. Noua redacție a legii privind achizițiile publice, care, după cum aici s-a menționat, va intra în vigoare de la 1 mai 2016, prevede participarea reprezentanților societății civile la activitatea grupurilor de lucru cu achizițiile publice și deși prezența acestora le oferă dreptul numai la vot consultativ, dar, în opinia mea, este deja un pas înainte și sperăm că cetățeanul se va implica mai activ în procesul de desfășurare a achizițiilor publice. Da, mulțumim. Domnule Chivriga, vreau să vă întreb pe dumneavoastră de ce în Uniunea Europeană banul public este folosit în interesul cetățeanului, precum observăm în Republica Moldova, mai mult în interesul cuiva sau cel puțin nu în interesul cetățeanului? De responsabilitate și în cazul Republicii Moldova, în multe cazuri,
sau în cel mai multe cazuri se uită că oamenii trebuie să fie responsabili, inclusiv cei care sunt prinși în circuitul legat de achizițiile publice. Aici aș vrea să menționez că nu trebuie să avem mari așteptări de la noua lege. Ea va intra în vigoare, dar de fapt după aceea va trebui să o modificăm. Vă dădeam exemplul pachetului legislativ din România. În lumea modernă lucrurile se mișcă foarte rapid. Și atunci când ai capacități de a atinge o viteză, trebuie să se menții în circuitul ăsta. La noi, de fapt, noi suntem cu mulți ani în urma europenilor. Dacă comparăm chiar sistemul din România, aici sunt prinse mai multe entități. Agenția pentru Achiziții Publice, Consiliul Concurenței, Consiliul Național pentru Soluționarea Contestațiilor, o instituție care va apărea și în Republica Moldova, dar de fapt acolo când vedem cum sunt realizate funcțiile și atribuțiile, să știți că e o diferență foarte mare de ceea ce avem în Republica Moldova. În primul rând, e vorba de resurse umane foarte bine pregătite, motivate, oameni care cunosc absolut totul în ceea ce privește performanțele, în ceea ce privește anume prevederile legislative, cadrul normativ secundar și care sunt foarte buni cunoscători a tuturor instrumentelor care sunt utilizate de participanții la procesul de achiziții publice pentru a deraia de la normele legale. Sunt foarte buni cunoscători, deci accentuez acest fapt. Și pe de altă parte, există și instituții cu funcții de control care pedepsesc foarte aspru orice entitate, orice operator economic sau orice membru a unei autorități contractante care deraiază anume de la câmpul legal. În altă ordine de idei, în țările europene, există transparență. Dacă e vorba de bani public, atunci fiecare cetățean a țării, contribuabil, are dreptul și el cunoaște ce se întâmplă cu banii care provin anume din taxele și impozitele achitate. Aici nu poate fi vorba anume de o deturnare sau aplicarea unor scheme anume prin prisma că oamenii nu sunt informați unde pleacă banul public. Și încă un lucru foarte, foarte important, se atrage atenția rezultatelor finale. La noi, dacă se ajunge la situații destul de urâte în ceea ce privește utilizarea banilor publici care nu aduc niște rezultate în condițiile când nu avem un buget sustenabil, când avem probleme grave economice, când nu avem instituții cu capacități instituționale normale, să știți că e o tragedie pentru o țară. În cazul dat, noi nu putem să mai vorbim despre dezvoltarea țării. Mulțumim, să urmărim în continuare un sondaj. Cum înțeleg cetățenii de rând achizițiile publice, banii publici și pe urmă revenim și cu un comentariu al doamnei Angela Pascaru de la Curtea de Conturi din Republica Moldova. Spuneți-vă rog, cum înțelegeți dumneavoastră achiziții publice, cumpărături pentru primării, pentru necesitățile sale? Cum înțelegeți? Asta mai înțeles cum asta, banii pentru primărie oricum. Primarul ori primărița e singur acolo, eu singur să gândești, eu știu. Nu înțeleg asta. Nu înțelegi? Despre ce merge vorba? Pentru achizițiile publice și pentru primărie, nu știu, scuzați. Eu de pildă mă duc în magazin, cumpăr, duc acasă și întrebești. Cum alegeți? După plac. E cum aleg, că aleg așa cum vor ei. Spun, au partidii lor, aleg și gata. Prin licitații trebuie să fac. Sunt mai multe feluri de licitații. Nu e făcut prin licitații încălcare de lege. Nu știu cum faci ei, care-și cum are măia. Unul are bani, unul nu are, unul fură, unul stăruie, așa e. Dar mi-am pare că și acolo tot să șmecherii și tot să aleg ca să mai spele niște bani.
Dar așa e părerea mea, că de unii mai proaspăt, unii nu expira termenul, prețurile mai favorabile pentru primării, cam unus bani. Eu furat așa de sus la Erdrașii. Achizițiile la construcții știu că se face tender, vin 10, 15, 20 de firme din Chișinău, dau prețul undeva cu 40, cu 60% mai jos și pe urmă fac lucrările necalitative. Eu asta o știu precis. O luat aici tenderul, asta nu se referă la primăria noastră, Cimișlea, dar în construcții, în deopște. Are ștampilă, secretară și o mașină bună, vine, o primit, o câștigat tenderul și apoi vine și caută în Cimișlea lucrători care lucrează cel mai ieftin. Cel mai ieftin nu e cel mai bun. De ce e nevoie ca regulile de achiziții publice europene să fie puse în practică în Republica Moldova? Regulile Uniunii Europene sunt niște reguli foarte clare, care cel mai important este că ele sunt respectate. Deci este un pachet de reguli, de proceduri, de norme care sunt respectate și atunci când organul de control sau de audit sau de verificare vine să le verifice, nu mai bifează acele răspunsuri. Este, nu este, s-a respectat, nu s-a respectat, este ștampila, nu este ștampila, este semnătura. Deci sunt niște proceduri care au fost elaborate pe parcursul mai multor ani și sunt niște proceduri pe care toți actorii care sunt implicați în acest proces, despre care am vorbit că este unul foarte complex, nu este responsabil numai primarul sau grupul de lucru sau nu știu mai cine acolo, sunt responsabili toți, începând de la prima etapă, de etapa de planificare și etapa foarte importantă, etapa de monitorizare, post-achiziții, atunci când trebuie de verificat care este calitatea lucrărilor efectuate, care este calitatea serviciilor prestate, să fie evitate acele scheme care cu părere de rău se aplică în domeniul achizițiilor publice, pentru că vrem noi sau nu vrem, scheme totuși sunt și ele se aplică, funcționează, sunt scheme de aranjare, sunt scheme de coliziune, sunt scheme chiar frauduloase atunci când sunt achitate servicii neprestate sau lucrări neefectuate, sunt prezentate documente false, sunt efectuate lucrări necalitative, este împărțită piața între operatorii economici, chiar mai mult sunt împărțite nu numai domeniile și piața, dar sunt împărțite până și instituțiile publice. Aceste aspecte sunt evidențiate de către auditorii Curții de Conturi, chiar în domeniul procurării produselor petroliere și alte domenii. Sunt admise achiziții adiționale, divizarea procedurilor de achiziții pentru a o selecta pe cea mai convenabilă, divulgarea ofertei, iarăși este un aspect care practic nu este atât de ușor să-l demonstrăm. Eu chiar recent am analizat niște documente în care era oferta care a câștigat, era cu $1 mai mică decât celelalte oferte care au fost prezentate și nimeni din componența grupului de lucru nu și-a pus întrebarea: bine, de ce s-a primit această situație? Nimeni nu vrea să se complice, nu vrea să pună, hai să zicem, chiar mintea în mișcare și să zicem, haideți să analizăm poate și alte aspecte, poate și alte momente, sau pur și simplu să-și pună întrebare: de ce s-a primit? Că acea ofertă este cu $1 mai mică decât celelalte care au fost prezentate. Aici urmează să intervină și organele de drept și organele de investigare, pentru că trebuie să demonstrăm aceste suspiciuni, aceste fapte. Cât privește achizițiile în cadrul proiectelor finanțate din sursele externe, acestea în principiu sunt efectuate în marea majoritate conform directivelor Uniunii Europene, deci sunt stabilite niște proceduri clare. Deocamdată chiar și acei donatori care oferă Republicii Moldova susținere financiară, pentru că suma este destul de mare, în jur de 2 miliarde de euro la moment, poate plus minus. Deci încă nu au acea încredere că în Republica Moldova
sunt respectate toate procedurile și de aceea marea majoritate a procedurilor de achiziții sunt petrecute anume conform regulilor dumnealor, regulilor stabilite, conform directivelor Uniunii Europene, conform caietelor, manualelor operaționale a Băncii Mondiale și a tuturor celorlalți donatori. În cazul dat, chiar și nouă, celor de la Curtea de Conturi, auditorilor, ne este mult mai ușor să verificăm aceste proceduri pentru că ele sunt clar stabilite, este clar ce trebuie, fiecare actor, ce trebuie să facă, la ce etapă trebuie să facă, unde este implicarea, care sunt sarcinile beneficiarului, care este efectul ce urmează a fi obținut urmare serviciului prestat respectiv. Cu părere de rău, concluzia generală cu privire la domeniul achizițiilor publice a Curții de Conturi este că este o utilizare irațională a mijloacelor financiare. De aceea încă avem foarte mult de muncit toți, la toate etapele și la toate nivelele pentru a îmbunătăți acest proces. Legile parcă sunt ajustate la prevederile legislației Uniunii Europene, dar încă mai este mult pentru a le putea pune în aplicare și a le respecta, a pregăti acei profesioniști și acele cadre profesioniste și bine pregătite care să respecte toate aceste proceduri. Să urmărim și un sondaj de la vecinii noștri din Comrat, cum gestionează banii publici și apoi împreună cu invitații din studioul de aici, domnul Ciumeică și domnul Răileanu, vom face o comparație și o discuție în continuare. Мы находимся в Центральном парке, парк реконструирован. Вам известно, откуда были потрачены деньги на реконструкцию парка? Нет, к сожалению, мне неизвестно, откуда. Без понятия, откуда деньги, но людям хорошо, потому что детки играются, отдыхаем, лавочки красиво. До этого был бардак, беспорядок. Одним словом, хотя бы как-то окультурился центр. Точно не знаю, но я слышала, что это выиграли грант. Примария, да. Очень красиво, очень удобно с ребенком гулять. Мне очень нравится, что здесь площадку для детей открыли в центре города. Ну что очень удобно, гуляешь с ребенком и играешь. Не знаю я из каких денег, но главный результат, смотрите, тут так красиво. А что было раньше, нельзя было пройти, и что сейчас. Я думаю, что тут даже не надо говорить о деньгах. Главное, что их нашли и сделали. Вы довольны уровнем, качеством проведенной реконструкции? Вам нравится вообще? Ну, вообще-то неплохо, по сравнению с тем, что было до этого, и сейчас, конечно, намного лучше. Ну, наверное, на 4 с плюсом, потому что все-таки некоторые детали отпадают, вот площадка ломается, качество самих непосредственно горок не очень. Качество везде хорошо, сидеть, отдохнуть, с детьми гулять. Качество хорошо. Стоит ли эти деньги потратить, чтобы сделать такой парк? Ну, я думаю, стоит, но со временем просто у нас народ такой, что быстро все портят. Вот вчера даже я здесь в городе ночью тоже выходил, и вот там на качели некоторые из них уже поломаны были. Безусловно, стоило, и надеюсь, что это не последнее место, которое построят в городе Комрат для наших детей, потому что, собственно говоря, детям пойти сегодня некуда в городе. Стоило. И не стоит даже жалеть об этом, а стоит продолжать. Ce face administrația locală pentru a evita conflictele de interese, să spunem, în achiziție publice? Eu cred că noi respectăm procedura și cadrul legal privind evitarea conflictului de interese. În grupul de lucru toți își declară conflictul, dar de fapt nici nu avem antreprenori care să aibă firme sau să aibă... Pot să spun la sigur că nici un angajat al primăriei n-a fost implicat nici într-o achiziție publică de produse, de lucrări. Nu avem așa cazuri în cadrul achizițiilor, dar mai sunt și alte domenii unde sunt conflicte de interese. Dar cum se comportă întreprinderile, firmele care câștigă? Sunt ele cinstite în achizițiile publice sau? Este economia de piață, este un hățiș în care fiecare vrea să câștige, noi vrem să scoatem și noi maximumul de profit, de calitate, de preț, de volum, de lucrări, de achiziții
Și merge o luptă permanentă cu agenții economici. Iată, fiind în România, mai dădeam multe întrebări privind posibilitatea de a conlucra cu cineva care deja te-ai convins că el este de bună credință, că face lucru cum se cade. Cu părere de rău, legislația ne orientează permanent spre asigurarea unei concurențe loiale, o concurență care încă nu este poate destul de perfect, pentru că calitatea, reputația tot ar trebui să cântărească ceva în acest proces. Da. Doamne Cimei, vă interesează cum sunt plătiți, cum sunt gestionați banii publici, impozitele dumneavoastră, personal? Da, sigur că m-ar interesa, dar din păcate eu nu cunosc acest lucru. Nu bănuiesc că o parte din banii pe care mi-a luat statul în calitate de impozite au mers la reparația drumurilor din orașul Cimiștea, la iluminarea străzilor, la alte obiecte de importanță generală, să spun așa, pentru... Dar, de fapt, și aici este încă foarte și foarte mult de discutat. Da. Să nu dramatizăm complex situația, fiindcă sunt și cazuri bune în achizițiile publice. Să urmărim în continuare un reportaj, un exemplu adus de la Drochia, de colegii noștri, despre achizițiile publice și impactul lor. Alimentația copilului în grădiniță este la fel de importantă ca și educația. De aceea, meniul zilnic necesită să conțină produse alimentare sănătoase și calitative. Acestea sunt procurate prin achiziții publice. Când se primesc produse alimentare, întotdeauna se controlează certificatul de calitate. Pentru că acum se dă o atenție foarte mare. Când e produsele întotdeauna sunt la timp, necătând, iată, chiar acum în ianuarie, dacă mai înainte era pe la jumătate din ianuarie ne aduce producțiile, dar acum, chiar la începutul ianuarie, toate grupurile erau aduse. Managerii instituțiilor preșcolare au fost atenționați că în cazul în care produsele alimentare nu corespund calității, să fie întocmite procese verbale, care la următoarele licitații să permită Comisiei de Achiziții Publice să excludă din lista ofertelor agenții economici nedisciplinați. Până acum, la grădinița noastră au fost calitative. Nu s-au întors niciodată produsele. Sunt conform facturii care le primim, au termen de valabilitate. Am primit carne de vită în stare necongelată, dar ar fi de dorit ca toate cărnurile să fie așa, deoarece pulpele, găinile sunt congelate. Și când se dezgheață, clar lucru că 1 kilogram de apă este și peștele tot așa. Ar fi de dorit aceasta. Autoritățile publice locale afirmă că legea cu privire la achiziții publice necesită îmbunătățiri. Spre regretul nostru, legea privind achizițiile publice are și un minus care ar trebui, ea urmează să fie revizuită, să fie modificată, pentru că potrivit acestei legi, câștigători, învingători ale achizițiilor publice sunt persoanele care înaintează, sau mai bine zis ofertanții, care înaintează cea mai mică ofertă de preț. Respectiv nu se pune accent pe calitate, dar se pune accent pe preț, anume ca să fie cel mai mic. Și de multe ori noi nu putem, adică legea nu ne permite nouă ca să oferim, să devină învingător un agent economic care are un produs mai de calitate. Noi ne străduim ca, bine, pentru că, mai ales pentru copii, copiii ar trebui să beneficieze de cele mai bune produse, calitate superioară. Micuții de la grădiniță spun că bucatele preparate sunt gustoase. Este bună, este gustoasă, îmi place cașa, ceaiul, borșul, pace, potecă, mazărea uscată galbenă, ariș, Aricei, da, mănânci? terș. Pentru o mai mare transparență în acest domeniu, Agenția de Achiziții Publice plasează pe pagina oficială web rapoartele instituțiilor preșcolare din toate localitățile cu referire la produsele alimentare procurate prin licitații.
Astfel, fiecare cetățean interesat, fiecare părinte poate urmări ce alimente și la ce preț a procurat grădinița pe care o frecventează propriul copil și, la necesitate, poate interveni. Doamna Pascaru, membru a Curții de Conturi din Republica Moldova, vreau să vă întreb dacă aceste exemple pozitive pe cum au urmărit mai sunt atestate în Republica Moldova și ce am trebuit noi să preluăm în primul rând de la legislația sau de la practica europeană în achizițiile publice. Vă mulțumesc frumos pentru întrebare. Sunt foarte îmbucurătoare aceste exemple pozitive. Cel mai important este atunci când le obținem să menținem aceste rezultate obținute, să le asigurăm continuitatea, nu să ne trezim peste o perioadă că iarăși ne-am întors la celelalte proceduri care nu sunt atât de raționale și nu sunt atât de eficiente. Aceste rezultate trebuie tirajate, trebuie mult mai mult să le cunoască toți cetățenii și toți actorii implicați în procesul achizițiilor publice. Aceasta ne demonstrează că se poate de respectat procedurile, se poate de obținut rezultate bune, se poate de respectat legislația și nu trebuie să ne spună cineva din Uniunea Europeană sau cineva de peste hotare, dar factorul uman și toți cei care sunt implicați și responsabili de acest proces trebuie să depună un efort comun care presupune implicarea tuturor instituțiilor pentru a obține un rezultat într-adevăr benefic de care să se bucure atât cetățenii cât și acei copilași de la grădiniță. Pe noi ca atare, tot timpul când ne învață la Curtea de Conturi, deoarece beneficiem de multe instruiri, experții tot timpul ne spun că fiecare raport de audit, fiecare constatare trebuie să fie începută întâi cu aspectul pozitiv, ce s-a realizat, care sunt rezultatele și numai după aceea deja de trecut la nereguli și deficiențe. Cu părere de rău, mi-e cam incomod să recunosc, dar momente de acestea pozitive și aspecte pozitive nu prea le depistăm în fiecare caz. Anume în domeniul achizițiilor publice, iarăși cu părere de rău, aceleași nereguli se cam repetă de la an la an. În unele entități, în unele autorități, parcă sunt trase la indigo. Sunt aceleași nereguli. Deci și la etapa de planificare, care este foarte importantă, nu sunt alcătuite acele planuri de achiziție, nu sunt publicate. Dacă la nivel central, undeva 50-60% sunt publicate planurile de achiziție, atunci la nivelul autorităților locale foarte puține autorități, deci chiar la nivelul de 90 ceva de procente nu sunt publicate planurile de achiziții pe site-ul instituției sau nu sunt aduse la cunoștință. Totul de aici începe. Atunci când nu ne evaluăm necesitățile corect, nu știm de ce avem nevoie, pentru ce avem nevoie. Aceasta și duce la ce se procură foarte multe lucruri, foarte multe obiecte care stau undeva acolo în depozit și nu le utilizează nimeni. Sau sunt chiar servicii prestate sau lucrări executate care până la urmă nimeni nu le utilizează și pe celălalt conducător, dacă chiar sunt situații când s-a schimbat și zice, păi dar n-am avut nevoie de aceasta, deci nu a fost inițiativa mea. Deci iarăși aici mă întorc că acest proces trebuie examinat în detaliu, foarte complex, cu toate elementele și nu trebuie să se schimbe politicile sau strategiile în dependență de schimbările conducerii sau schimbările care au loc la nivel managerial. Trebuie să fie asigurată o continuitate. O să vă dau un simplu exemplu. Deci atunci când s-au utilizat surse financiare foarte importante pentru repararea
unor edificii ale instanțelor de judecată, marea majoritate a acestor edificii nu vor mai fi utilizate în viitor, deoarece urmare reformei care este demarată acum în domeniul respectiv, multe vor fi lichidate din ele. Deci sunt probleme foarte mari care noi trebuie să ne le respectăm, să ne le rezolvăm aici, pe intern, și de noi depinde. Nu trebuie să ne vină cineva din Uniunea Europeană sau din afară să ne dicteze careva reguli sau careva norme pe care să le aplicăm într-un proces sau altul. Vă mulțumim. Tocmai vroiam să întreb pe domnul Chivriga de ce e nevoie să ne ajustăm la cerințele acordului de asociere Republica Moldova Uniunea Europeană la capitolul achiziții publice, fiindcă mulți spun că avem un specific special în Moldova și nu e nevoie chiar să copiem toată legislația europeană la acest capitol. Deci trebuie să fim conștienți că de copiat se copie la școală și ar fi foarte bine să ne debarasăm de viciul ăsta, dar de fapt noi trebuie să preluăm cele mai bune reglementări care există și ele sunt în Uniunea Europeană, dar nu trebuie să le preluăm orbește. Ele trebuie să fie adaptate. Și în cazul dat, să știți că e vorba de un proces destul de ambițios, unul care va decurge nu într-o perioadă scurtă. Și trebuie să înțelegem că anume reglementările care sunt aprobate și nu pot fi aplicate, ele sunt nocive. Datorită acestui fapt apar niște goluri în reglementare care pot să aducă la niște rezultate foarte proaste. În cazul experienței europene, trebuie să fim siguri că există exemple foarte bune care pot fi preluate. E vorba de instituțiile europene, de instituții care au capacități instituționale destul de înalte, care au practici pozitive și care au o experiență de invidiat. Aici s-a vorbit puțin anume despre instituțiile din Republica Moldova. Să știți că diferența sau decalajul dintre instituțiile locale, domestice și cele europene sunt foarte mari. Pe de altă parte, trebuie să lucrăm cu oamenii. Acea secvență video care ne-a arătat că oamenii simpli nu cunosc ce înseamnă achiziții publice, nu-și dau seama că banul public este și banul lor. Și aici există și niște experiențe foarte bune care vin din sectorul neguvernamental. Sunt mai multe organizații neguvernamentale care deja sunt specializate în monitorizarea procesului de achiziții publice. Și acele rapoarte care apar în ultimul timp, ele sunt binevenite. Datorită lor, vedem că există lacune în acest proces și, de fapt, atenția opiniei publice este îndreptată asupra celor care trișează în domeniul achizițiilor publice. E vorba de concentrări, companii care câștigă zeci de licitații și care nu au capacități. E vorba anume de traficul de influență din partea unor instituții, din partea unor funcționari publici, a unor politicieni. Și după aceea nu trebuie să ne mirăm că rezultatele sunt șubrede, că nu avem infrastructură, că nu avem servicii publice, că nu există rezultate după acest proces. Și nu trebuie să ne mai mirăm atunci când încercăm să cătăm acea sustenabilitate în proiectele care derulează în Republica Moldova. Noi nu vom găsi o astfel de sustenabilitate și rezultativitate în cazul când procesul de achiziții publice va fi unul departe de prevederile legale și de un domeniu care trebuie să fie și performant, și unul previzibil, și unul predictibil, și unul destul de deschis, așa cum cere societatea. Domnule Răileanu, există posibilități, rezerve de a îmbunătăți situația cu achizițiile publice la nivel de primărie? Cred că există și există anume în contextul evenimentelor din domeniul financiar, autonomiei financiare a unităților administrativ-teritoriale. Până a fi adoptate modificări la legea privind finanțele publice locale, practic nu era posibil să-ți faci niște planuri de perspective, să-ți planifici chiar aceleași achiziții.
Cred că acum este posibil, este o inerție care trebuie să o depășim. Rămâne, la general, iată, situația din țara noastră. Corupție, instanțele de justiție, calitatea produselor, protecționismul. Iată, sunt aceste domenii și este încă, cred că să mai adaugă și capacitatea administrativă destul de slabă a autorităților publice locale. Ceea ce a vorbit și domnul Chivriga, specialiști bine pregătiți, care se cunoască la nivel de expert domeniul, ceea ce am văzut noi în România, până când este un vis al nostru, o doleanță. Vă mulțumim, domnul Ciumeică, la părerea dumneavoastră, ca persoană care ați monitorizat, ce așteaptă cetățeanul de la autorități în problema achizițiilor publice? Un lucru foarte simplu, în opinia mea, așteaptă să le facă viața mai bună. Iar aceasta înseamnă crearea unor condiții normale de muncă, de odihnă, de trai și probabil mai așteaptă cetățenii ca autoritățile publice să-i implice atunci când elaborează planuri de dezvoltare a achizițiilor publice, atunci când urmăresc procesul de post-achiziție, atunci când încearcă să rezolve problemele orașului, să fie implicați și cetățenii. Conform articolul 16 a Acordului de Asociere Uniunea Europeană-Republica Moldova, părțile cooperează în domeniul prevenirii și combaterii fraudelor în domeniul achizițiilor publice. Să nu inventăm bicicleta, să respectăm aceste reguli primite în toată lumea civilizată, în Uniunea Europeană, și atunci vom trăi și noi precum europenii. Acestea fiind spuse, vă spun toate cele bune până la noi emisiuni alternative. Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.